Da, guys, m-am reîntors la spitalul ăsta și cu ea. Da! Și m-am reîntors și o să intru din nou la spitalul ăsta. Stați un mic să mă uit la ceas. E 16:41. Și da, intrăm. Haideți cu noi. Hai. Da, guys, acum intrăm. Voi merge acum. Scuzați-mă, guys. Nu pot să vă arăt. Așa. Da. Da, guys, am intrat la spitalul ăsta. Și da. Am intrat aici. Să nu intrați niciodată singur aici. Ia uitați pe aici. Da. Da, uitați camerele. Vrei să urcăm? Uite aici, în jos. Da, guys. Aici e toaleta. Ia uitați. Aici întuneric bezna. Punem un pic blețul. Ei, da, guys. Stați un pic. Așa, guys. Și da. Bă, dar de ce nu mergi? Cineva. Dar nu merge. Da, guys, nu merge. Blițul, da. Asta e o cameră. Asta e o cameră. Da, mai am arătat o întunecoasă. Și acum nu. Ce așa? Tu faci, nu? Ah, am spălit. Da, guys, și acum noi am intrat în spitalul ăsta. Noi am intrat odată și acum ai spălit aici, mai așa. Vrei să intrăm la morguță? Băia. Ui, ce scrie aici? Da, guys, uitați. Asta sunt mută clădirea. Sunt mută clădirea și o sat abandonată. Da, mă. Da, guys, uitați, aici mai am intrat cu tovarășul meu, prieten Mateo. Și acum uitați. Ce fel erau pe aici gratii, uitați. Vedeți? Ia uitați ce e pe aici. Acum, cred că de acum ieșim, că toată am vizitat-o cu prietenul meu. Și acum am venit cu că cineva. Cineva? Nu. Vrei să intri? Hai, mă. Cam arma asta, pune ajută. Cineva? Aoleu. Da, guys! Ia uitați, poate ăsta era acolo și acum e acolo. Da, aici. Vă pe așa. Uite că nu masca. Nu masca. Hai să plecăm, hai să plecăm aici. N-ai zis tu că spre sătă, n-au. Gata, guys, și acum am ieșit, n-am stat mult. V-am pupat. O să ne întoarcem altă dată. Unde dam vinirul? Am uitat să-mi iau o mască. Am fost cu mască, dar acum nu mai am fost. Și da, asta e clădirea. V-am pupat.